Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Hai să vedem de această dată ce mesaj are tarotul pentru tine în plan personal, în prezent, dar și în viitor, în plan profesional sau financiar și vedem și surpriza pentru tine. Hai să vedem așadar mesaje. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că te-ai abonat acestui canal. Îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri, contează foarte mult pentru mine. Și avem așa steaua, valetul de monede, luna. În legătură cu o confuzie aici foarte puternică, se pare că ai găsit o soluție sau ai găsit o dovadă. De asemenea, ce văd aici e faptul că îți dorești foarte mult un anumit lucru. Este și o perioadă în care tu ești deschis spre noi începuturi, ești deschis spre o nouă viziune asupra vieții, asupra muncii, asupra banilor. Ce mai văd e că te afli într-o perioadă în care începi să vezi lucrurile așa cum sunt, începi să vezi adevărul din calea ta. De asemenea, văd că ești într-o perioadă în care ai aici ca o stea norocoasă pentru tine. Ești foarte bine susținut sau susținută în această perioadă. Ești călăuzit de anumite evenimente care se produc în viața ta. În plan personal avem 2 de monede. Ești într-un moment în care fie te împarți între prieteni și familie, între dragoste și prieteni, sau este o perioadă în care pur și simplu stai și meditezi și analizezi. Văd aici că e ca și cum nu știi ce să alegi. E foarte multă dualitate, e foarte multă joacă, da? Imaturitate, iarăși mai văd aici. Văd o persoană care preferă să stea singură și să analizeze foarte mult situația, să se gândească pe toate părțile. Apoi avem 2 de bâte. 2 de bâte înseamnă și o așteptare foarte mare în care urmează să fii pus, dar înseamnă și o veste care apare aici și care are legătură cu un drum lung. Este și o veste care ține de zona străinătății. De asemenea, tot pentru tine discutăm despre o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe planurile tale, te concentrezi foarte mult pe sufletul tău, dar ce mai văd aici, repet, poate să fie și o veste care te pune cumva pe loc sau te pune pe gânduri. Hai să vedem despre ce este vorba cu 2-ul de monede. Unii parcă sunteți indeciși aici, nu știu, în legătură cu niște bijuterii sau în legătură cu ceva important. E ca și cum zici, uite, nu mai știu ce este important. E important acest lucru, e important și celălalt lucru. Mai văd aici și o persoană indecisă în jurul tău. Da, și văd o oarecare tristețe. Unii, e ca și cum nu mai știți ce să credeți în legătură cu o persoană. Parcă pe de o parte lucrurile sunt bune, pe de altă parte nu sunt bune. Sunt momente în care e totul bine între voi, sunt momente în care totul nu este bine între voi. Hai să vedem 2 de bâte. Cineva aici care te poate consola și cineva care îți poate face niște asigurări pe un termen mai lung. Da? Însă ce mai văd aici e faptul că e și o persoană, da, pe care o văd eu așa tristă, disperată, în legătură cu ceva anume. Deci cineva aici care e ca și cum doar promite niște lucruri, dar nu se ține de cuvânt. Mai văd aici pe cineva care îți poate propune o călătorie îndepărtată. Mai vreau o carte. Mai simt aici pe cineva care fie este la distanță de tine, în alt oraș, în altă țară, fie persoana aceasta păstrează o distanță între voi din punct de vedere energetic. Și avem inamica. Poate în curând, uite, primești o veste de la o persoană importantă. Este o veste care te pune pe gânduri și care, uite, poate avea legătură cu o problemă de sănătate a cuiva. Hai să vedem, 7 de cupe. Ești într-o perioadă în care ai multe oportunități financiare sau ești într-o perioadă în care aștepți răspunsuri din mai multe părți. Văd aici că îți poți face și tot felul de iluzii în legătură cu ceva anume
Și tot cu 7 de cupe m-aș gândi că ești și într-o perioadă în care cineva îți promite foarte multe aspecte. Da? Atenție puțin și pe sfera financiară. Apoi avem regina de monede. Văd aici o sumă de bani care îți poate intra sau pentru alții poate să însemne și o veste pozitivă legată de bani, dar mai văd aici și pe cineva care este foarte grijuliu, fie cu tine, fie tu, aici vei da dovadă de foarte multă grijă față de oamenii din jurul tău. Dar pentru unii mai văd și o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Hai să vedem despre ce este vorba, cu 7 de cupe, în primul rând. Bărbatul și femeia, uite, e cineva care poate visa la tine. Pentru unii parcă sunteți într-un moment în care nu vă puteți concentra foarte mult pe ceea ce aveți de făcut, pentru că sunteți cu gândul la cineva. Este o persoană care are cuvintele la el, da, este un bărbat aici foarte sigur pe el, foarte romantic, atractiv, glumeț. Pentru bărbați, în schimb, văd că e un moment în care e ca și cum vreți să faceți bani sau vreți să ajungeți undeva ca să impresionați o persoană. În alte cazuri e posibil să vă iluzionați în legătură cu o relație de la locul de muncă. Hai să vedem regina de monede, ce spune. Disperare și speranță. În curând, văd aici că fie intri în contact cu o persoană foarte grijulie, e o persoană pe de o parte disperată, pe de altă parte are o speranță foarte mare să rezolve o problemă financiară. Ce văd aici este o veste de dragoste care apare și care, uite, te poate, nu știu, te poate agita, te poate da peste cap. Mai vreau o carte. Ai văzut și o persoană care e foarte geloasă, da? Și cineva care tot încearcă aici să te convingă de un anumit lucru. Hai să vedem surpriza. Surpriza e 6 de bâte, spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. O victorie cu sacrificii. Surpriza are legătură cu o problemă pe care cineva o are în jurul tău. Surpriza pentru alții poate avea legătură cu un adevăr pe care îl aflați. Sau poate să însemne și o amânare. Hai să vedem 6 de bâte. Avem bărbatul, da? Deci are legătură cu o energie masculină, surpriza. Conversație și inel, da? Deci poate cineva, nu știu, care îți propune o poveste de iubire sau este cineva care ia o hotărâre undeva, într-o ședință, într-o adunare de oameni și hotărârea asta are legătură fie cu o relație, o colaborare, o prietenie. Poate să fie o nuntă pentru unii. Fidelitatea, deci cineva care se sacrifică pentru tine, cineva care îți face un serviciu pentru tine, pentru sufletul tău. Și văd aici și un noroc pe care îl ai. Mai vreau o carte. Care e surpriza? Eu așa văd că e cineva care se sacrifică aici. Uite, un mesaj pe care îl primești. Un mesaj important. Ce conține mesajul are legătură cu un blocaj în care cineva se află. Sau o persoană care este pedepsită. O persoană care se autopedepsește. Parcă e cineva care are o problemă foarte mare undeva anume. Ia să vedem noi surpriza.
Mai vreau mesaj. Surpriza are legătură cu o pierdere, da? Cineva își asumă o pierdere. O negociere. Și uite, iar mi apare această energie masculină. Cineva care pierde ceva, cineva care sacrifică ceva. Este o persoană fidelă, e un prieten bun, un prieten de suflet. Și avem văduvul aici, da? Deci poate e cineva care are o problemă din trecut. E un personaj care se sacrifică, cineva care e milos, o persoană care nu înțelege. E ca și cum e un om aici care... E ca și cum deja și-a dat demisia, deja a plecat de undeva, bărbatul ăsta deja cumva ceva s-a închis undeva, doar că omul ăsta e ca și cum stă aici, da, și păzește. Poate să fie vorba despre o persoană care îmbrățișează suferința tuturor. Ei, și aici am întrebat ce e cu spânzuratul și mi-a ieșit boala. Și cu banii puțini și cu vestea. Ei, surpriza are legătură și cu o veste legată de o problemă de sănătate a cuiva. Și mai avem și o femeie. Cu drum. Da, cineva care, nu știu, poate are o problemă aici legată de un drum. Sau are o problemă legată de o mașină, de ceva. Parcă e un om aici care e nevoit să le ducă pe toate. Dintr-un anumit punct de vedere. Hai să vedem ce spune și oracolul ăsta cu surpriza. Surpriza are legătură așa, uite, avem o prietenă, timpul pentru prieteni, a merge mai departe, a fi fericit singur, a trăi momentul și a te distra, iar apoi avem o întâlnire, a întâlni pe cineva nou, a stabili o întâlnire. Surpriza are legătură că cineva, uite, vrea să-și stabilească o întâlnire cu tine. Sau în cadrul acestei întâlniri se întâmplă ceva. Dar totuși văd eu că, nu știu, Cupidon e prin preajmă. Și surpriza, uite, are legătură cu un apel de dragoste, cineva care își exprimă iubirea, cineva care se gândește la tine și îți va spune acest lucru. Și avem așa, a primi ceea ce tu ai nevoie, a progresa, a ajunge. Interesant. Surpriza poate are legătură cu cineva care face un sacrificiu foarte mare în dragoste. Sau poate ai pe cineva în jurul tău, poate un prieten, e cineva drag care începe să te vadă altfel. Avem seducție, întâlnire. Nu poate aflați de o escapadă a cuiva din jurul vostru. Parcă e cineva căruia îi cade jos o mască de pe față. Dar parcă este și o situație aici care se repetă, că nu-i ceva nou. Avem așa, romantism, un dușman și libertate, acțiune. Pentru unii poate să însemne și o situație din trecut care se repetă. Eu văd o persoană aici sensibilă, cineva care se revoltă, cineva care acționează. Mai vreau o carte. Și avem o luptă pentru supraviețuire și o hotărâre.
Surpriza are legătură și cu o luptă pe care cineva o duce. Poate e cineva în jurul tău care are o problemă, poate de sănătate, poate de altă natură și se luptă cu toate forțele. Însă ce văd aici e că tu vei primi un mesaj, vei primi niște vești care țin de această transformare. Sau în urma acestor vești poate să apară transformarea. Dar e clar, uite, și un secret, un mesaj legat de un inamic, legat de cineva din jurul tău. Hai să mai vedem o carte. E o veste rea pe care o primești, repet, doar că, repet, e ca și cum e ceva întâmplător. Deci fără să vrei deschizi telefonul, fără să vrei, ai intrat într-o cameră și ai auzit o discuție. E ceva ce are legătură, nu știu, cu un grup de oameni, o veste de la drum lung, o călătorie îndepărtată. Cunoștințe noi, prieteni sinceri și cineva care dorește să te revadă. Eu cred că pentru unii surpriza e la dublu. Pentru că are legătură totuși și cu o persoană nouă. Sau cineva cu care te împrietenești și care îți deschide ochii. De ce văd eu? E o invitație, un cadou, bani mulți, te dorește cineva. Uite, pentru unii poate să apară, uite, dacă ești femeie, poate să apară altcineva foarte curând. Poate să fie într-o întâlnire cu niște prieteni. Dar în același timp, repet, eu văd și o trădare. Nu? Avem așa, ursul, copilul și barza. Da, pentru unii, uite, poate avea legătură și cu o persoană nouă care vine de la depărtare. Sau cu o persoană nouă care apare. Că, uite, eu văd aici totuși niște vești în acest sens. Da? Sunt niște vești care țin și de sfera financiară. Și sacrificiul ăsta, problema asta mi-a ieșit așa, vulpea și casa. Deci cineva care a mințit în legătură cu o instituție, o casă, poate e vorba și de cineva din familie care are niște probleme. Da? Cineva care, uite, e la răscruce de drumuri. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.